Salutare tuturor și bine v-am regăsit! Astăzi încercăm să răspundem încă o dată la întrebarea veșnică. Pot să înlocuiesc laptopul cu o tabletă? Da, poți! Poate să facă însă orice face un laptop? Eu cred că da. În sfârșit, în 2025, avem încă o tabletă foarte bună, dar de data asta este excepțională la câteva capitole, la care cei de la Huawei au dat acestui MatePad Pro 12.2 câteva chestii de refresh. Au îmbunătățit o tabletă altfel excelentă. Versiunea pentru 2024 am lăudat-o aici și am spus că e cea mai bună tabletă. Huawei MatePad Pro 12.2 și mai există încă o versiune cu un alt fel de ecran, dar asta pe care o vezi aici este o tabletă genială, în primul rând, din cauza sau datorită ecranului. Pentru că ce vezi aici este un tandem OLED Paper Mate Display. Paper mate, practic trebuie să fie cumva mat ca hârtia. Pe bună dreptate, încă nu m-a contrazis nimeni. Sunt sigur că o să vină câțiva la comentarii, abia îi aștept. Am un mesaj pentru ei la final, dar până atunci, hai să vă zic de ce cred că versiunea pentru 2025 au făcut cea mai bună tabletă excepțională și, în sfârșit, o unealtă de productivitate. În primul rând, tableta asta vine cu cea mai rapidă conectivitate pe care am văzut-o până acum pe orice fel de device. Exagerez? Mai bine îți demonstrez. Fii atent. Tableta pe care o vezi, ia să o și pornim, este legată în momentul acesta la Wi-Fi-ul din hub, da? Și o să dau o înregistrare de ecran ca să pot să vă arăt un test de viteză pe Wi-Fi 5. Noi avem o rețea mesh aici în clădire, făcută cu AP-uri profesionale de vreo 4-5 ani, pe 5 GHz, Wi-Fi 5. Avem conectivitate pe fibră, gigabit până în clădire, cum au cei mai mulți dintre noi acasă. Hai să vedem ce se întâmplă dacă dau un simplu test de rețea. Cam asta este maximul posibil pe care pot eu să-l obțin pe Wi-Fi 5 cu un AP-ul la 3 metri de mine, adică m-am asigurat că am cea mai bună acoperire și nu sunt foarte mulți clienți pe rețea aici la mine în studio. Dacă dau pe mai multe informații, o să vezi totuși că latența este decentă, pe 5 GHz am între 3 și 7 și am download de 420, upload de 420. Cam asta este limitarea din lumea reală pentru Wi-Fi 5, deși în teorie promite pe MIMO până la 2200 de megabits, adică 2,2 gigabits. În lumea reală nu prea am văzut chestia asta. Ok, hai să vedem care este maximul posibil dacă mă cablez. Și pentru chestia asta, eu mai călătoresc cu un astfel de adaptor. Este un adaptor banal de gigabit de la USB-C la Ethernet. Nu știu câți dintre voi călătoresc cu așa ceva pentru laptopurile lor. Eu am așa ceva și o să scot această mufă de rețea de aici. O leg pe direct. Îmi leg tableta pe direct. Și da, poți să faci chestia asta pe orice device cu USB-C, apropo, indiferent că este Android sau PC, telefon, orice altceva. O să opresc Wi-Fi-ul și acum repet testul. Și iată care e diferența între conectivitate pe 5 GHz și pe Ethernet. Tableta asta are stocare atât de rapidă, jumătate de tera, 512 GB de stocare și mult RAM, mai mult decât poți folosi, încât am latență exact ca pe un workstation. Am 1 milisecundă, între 1 și 2 milisecunde și un download de 960 de megabits și un upload de peste 900 pe niște servere din Bulgaria, apropo, nici măcar n-am făcut un test local. Asta este conectivitate încă o dată la nivel de workstation, da? De calculator care stă tot timpul acolo. Din testele mele, că am făcut de mai multe ori, stă constant la peste 900, uneori însare upload-ul de gigabit. Nu știu cum fac chestia asta. Noi avem o conexiune destul de bună. Aici colaborăm cu un furnizor care ne-a adus fibră cu 1 gigabit garantat. Însă cei mai mulți furnizori nu o să-ți garanteze viteza maximă. Depinde foarte mult de momentul zilei și de, uite, cu ce server stai de vorbă. Vezi? Mai devreme era mai puțin, acum a sărit. Și acum, hai să refacem testul într-un alt fel de scenariu. Hai să vedem care este maximul posibil pe care poți să-l obții în realitate de la cea mai nouă tehnologie. O să repornesc Wi-Fi-ul și acum am să mă conectez la Wi-Fi 7. Ia zi, suntem oare conectați? Oare putem noi să avem Wi-Fi 7? Și diferența deja este notabilă. Forjez eu puțin serverul astea, sper să nu-mi dea kick de pe server cei de la Fast, însă diferența între 5 GHz și 6, că mă joc în spectrul ăsta între 2, 5, 6 pe mai multe pachete de frecvențe. Wi-Fi 7 este mult mai rapid la acest capitol. Am obținut constant viteze excepțional de bune. Asta mă uimește de fiecare dată. Nu sunt la primul test, am mai testat puțin mai devreme. O să vă zic, rămâne între noi, mi-a picat prima înregistrare unde făceam testele. Obțin constant upload pe Wi-Fi 7 de gigabit. Uite, spre exemplu, pe speed test am 777 pe un server tot așa din București.
din browser, nici măcar nu folosesc aplicația celor de la Speedtest. Mai testez o dată. Acum este, să zicem, conexiunea încălzită și sar constant de 500 de megabits, m-am dus până la 700 de megabits pe download. Upload-ul mi se pare cel mai spectaculos. Pentru profesioniști chestia asta contează. Ia uite, 550, 557. Și constant, vă spuneam, peste 700, am obținut și gigabit pe upload. Puteți să mai faceți și voi teste de genul ăsta și puteți să îmi confirmați mai jos la comentarii, dar chestia asta este deja știută. Cei de la Huawei sunt campioni când vine vorba de conectivitate, pentru că sunt și producători de modemuri. De aici apare toată disputa aia și cu 5G-ul și cu alte lucruri. Încă o dată, o las la final. Ce mă interesează este că pe tableta asta am, se vede aici pe iconiță, am Wi-Fi 7, și am și router cu Wi-Fi 7. Acum, un router de genul ăsta s-ar putea să fie suficient pentru o încăpere un pic mai mare zilele astea. Ai nevoie de mai multă frecvență pentru că ai viteze mai mare, însă pe măsură ce frecvența crește și folosești mai multe pachete, distanța dintre router și echipament o să trebuiască să scadă. E o chestiune de densificare, cum mi se spune în industrie. Nu o să intru aici în prea multe detalii tehnice. Dacă vrei să faci o rețea profesionistă de Wi-Fi 7, va trebui să te gândești un pic cum împarți frecvențele astfel încât să ai acoperire bună. Eu sunt într-un astfel de experiment la Casa Bucnici 2, despre care o să-ți povestesc altă dată. Bun, asta este partea de conectivitate. Tableta vine însă și cu 5G. Și la partea de 5G am eu o mare nemulțumire în legătură cu operatorii de la noi care amână de jumătate de deceniu investițiile alea reale ca să vă pot arăta niște viteze decente. De-aia insist eu pentru partea asta de Wi-Fi, pentru că pe 5G, oricât aș testa, nu mai avem multe de megabits cum ni se tot promitea aici. Mai nou am și câțiva megabits sau zeci de megabits. Mi se pare jenant. Nu avem 5G real în țara noastră, deși, spre exemplu, în China se testează 6G, unde nu se mai vorbește de gigabit, se vorbește deja de terabit, adică de 1000 de giga pe secundă, să poți să muți fișiere wireless prin 6G. Până să avem 6G aici sau pe tabletă, mai avem. Așadar, ce-am bifat? Wi-Fi 7, 5G, conectivitate de top. Mă mai interesează însă ceva ce este rar pe un device mobil. Conectivitatea bună de Bluetooth. Pentru că cei de la Huawei pun în pachetul ăsta, cu această tabletă, nu doar tastatura asta, ci și un mouse și un pen, pe care îl am ascuns aici. Upgrade-ul, să zic așa, hardware la tabletă în 2025 este faptul că acest pen are acum spațiul lui ascuns aici în tastatura asta, care este și un folio. Apropo, tableta are undeva la jumătate de kilogram, 500 de grame și o grosime de 5,5, ajunge la 1 centimetru cu tot cu folio și cu acest M-Pencil și cu acest mouse și acest folio, toate trei se conectează la tabletă printr-un alt fel de Bluetooth. Îi se spune Neuralink. Penul ăsta care arată așa foarte gingaș, dar și mouse-ul, dacă te uiți pe spate, scrie pe el Neuralink. Apropo, suportă conectivitate cu 3 device-uri, poți să tot sari între ele. Iar aici, lângă trackpad, o să vezi că scrie tot așa Neuralink. Ce înseamnă asta? Am conectivitate de cel puțin 30 de ori mai bună decât pe Bluetooth și timpul de răspuns este de o milisecundă. La ce te ajută lucrul ăsta? Nu vei mai avea întârzieri și întreruperi când lucrezi și cu pen, și cu mouse, și cu o astfel de tastatură care nu este conectată mecanic, ci este conectată wireless. Da, ea se fixează cu magneții ăștia, dar în realitate nu există fire între ele. Și nu sunt singurele accesorii pe care le vei putea conecta. Eu sunt fanul căștilor cu Bluetooth True Wireless al celor de la Huawei. Folosesc constant și FreeClip și FreeBuds Pro 4. Cele două mi se par top pe categoriile lor. Uite, spre exemplu, eu vânez când sunt reduceri la FreeClip că mai pierd câte o bucată. Nu prea scad sub 900 de lei și sunt deja pe piață de multă vreme. Semn că se vând bine, că altfel cred că ar fi dat în preț la niște reduceri. În combinația asta însă cu FreeClip sau cu FreeBuds Pro 4, ele se vor auzi excelent. Prin conectivitatea asta Bluetooth, nu doar acest Neuralink care oferă stabilitate, vei obține și lățime mai mare de bandă, niște megabits buni prin care sunetul o să circule bine între tabletă și căștile tale. Așadar, un bonus de productivitate, dar și de stabilitate pe care o cauți de la un device de așa ceva, de productivitate. Dar acum vreau să-ți arăt o chestie și mai tare. Hai să zicem că nu vrei să stai cu căștile în urechi și poate ții tableta cu tine, nu știu, la duș. Unii dintre noi fac chestia asta. Am mai spus-o și data trecută, boxele, cele 8 de pe tabletele de la Huawei în cazul ăsta,
sunt foarte puternice, dar cam cât de puternice? Chestia asta se aude deja prea tare. Și dacă am auzit mai devreme că ne-am zis că are doar 5,5 mm grosime tableta asta, au reușit să înghesuie o cameră de rezonanță un pic mai mare decât la generația anterioară și acum ai un bas un pic mai clar. Eu cred că poți să asculți muzică în fundal fără niciun stres și fără căști. V-am mai spus eu aici, nu vă încurajez să stați toată ziua cu căștile în urechi, e bine să ai un astfel de sistem, mai ales că tabletele astea nu sunt doar pentru muncă, sunt și pentru video. Cu atât de multe incinte acustice pe toate părțile, cu siguranță o să merite să te uiți și la filme, mai ales că acest ecran se vede bine și în încăperi luminoase. I-au mărit luminositatea maximă, s-au dus spre 2000 de niți, dar nu o să aibă reflexii dacă bate soarele pe geam și este atât de portabilă încât o să te poți uita la un sezon întreg din serialul tău favorit sau pe orice fel de cursă aeriană, indiferent cât de lungă e. Mai pe românește, bateria de 10.000 ține 14 ore. 14 ore de video în care poți să faci ce vrei tu, evident, pe un ecran de 12,2 într-o carcasă care altfel seamănă cu o tabletă de doar 10 inch. Așadar, un ecran aproape de laptop înghesuit într-o tabletă de jumătate de kilogram. Nu mai superlative la acest capitol pentru că, încă o dată, ecranul ăsta pe care eu vi l-am mai arătat, uite, vezi, îl pun direct în lumină, indiferent către ce cameră îl îndrept, nu o să vezi glare, nu o să vezi reflexiile alea stupide, pentru că are acest tratament antireflex, care altfel îl găsești la tabletele de la Apple, la prețuri care sar bine de tot de 1500 de euro pe versiunile de top. Aici ai pe toate versiunea asta de MatePad Pro 12.2 cu acest OLED, Paper, Matte, denumire lungă de marketing. Mergi pe încredere, cel mai bun ecran pus pe o tabletă cu Android, punct. Și din nou, aș vrea să mă contrazică cineva mai jos la comentarii dacă este cazul. Și v-am arătat așa, viteză pe Wi-Fi, v-am zis de 5G, v-am zis de Bluetooth, v-am arătat cel mai bun ecran. Hai să vă mai arăt o chestie. Noi am pus, spre exemplu, recent pe gb.ro un accesoriu, uite-l aici, care arată așa. Asta este un sistem de la Lexar de workflow, în care noi putem să punem, dar pot să-l și scot și să-l conectez direct pe USB-C. Asta este un SSD și aici am 4 tera. Pe tabletă am jumătate de tera. Hai să vă arăt cât de repede se copiază fișiere de pe un SSD pe tabletă și invers, pentru că eu am rămas gură cască mai devreme, în 2 secunde am mutat jumătate de giga. Iar aici, apropo, avem și cititor de carduri dual, că de fapt asta făceam mai devreme când mi-am dat seama că filmarea a fost făcută greșit, când am verificat-o aici nu aveam șar și am făcut-o încă o dată. Sistemul de operare de pe tabletă este Harmony OS, dar în esență se comportă ca un Android pe care îl recunoști. Cei de la Huawei te lasă ca prin App Gallery să-ți instalezi MicroG, Gbox și toate lucrurile astea, astfel încât să poți să spui aplicațiile tale favorite. Uite, eu, spre exemplu, m-am dus și mi-am instalat și Maps, și YouTube, și Chrome, și Google, am și Google Play. Aici în Gbox însă poți să-ți instalezi toate aplicațiile tale favorite din Google Play fără niciun fel de problemă. Însă, pe mine mă interesează, vă spuneam, partea asta de fișiere. Am o aplicație bună de fișiere aici și aici pot să mi le văd, spre exemplu, ce am pe SSD și ce am pe tabletă. Și uite, pe USB Drive am o înregistrare, am un podcast de tras săptămâna asta, îi dau copy și acum mă duc în tabletă și cam așa arată viteza de copiere. Am 400 de megabytes care se copiază pe secundă de pe acest SSD în tabletă. 40 de giga care se mută de zici că lucrez mai rapid chiar, evident, decât pe o rețea, dar mai rapid decât de pe orice alt hard extern către un PC. Am copiat în doar câteva 10 secunde 10 GB de pe SSD pe tabletă. Apropo, în timpul ăsta înregistrez și ecranul, deci scriu pe mai multe fire de execuție. Hai să facem însă și o copiere în sens invers. Aici am 400 de megabytes și să vă arăt cât de repede se duc dincolo. O secundă mi-a luat să copiez pe un hard extern, așadar viteza de citire este excepțională. Memoria este aproape de nivel de SSD, însă împreună cu o sculă de genul ăsta transform tableta într-o sculă, încă o dată, de productivitate reală. Pentru că dacă mă duc aici, spre exemplu, am găsit inclusiv, ia să văd, Google Play,
Am inclusiv Adobe Premiere sau Photoshop Express și aplicații mult mai intensive pentru că am capacitate de procesare pe o tabletă de ultimă generație cu stocare și cu destulă memorie RAM pentru tot ce ai vrea să faci pe ea. Și cu asta mă apropii de final. Nu mi-au mai rămas prea multe argumente, v-am spus despre ecran, v-am spus despre grosime, despre baterie, despre conectivitate. Ce mai lipsește unei astfel de tablete în 2025 să fie un instrument de productivitate? Într-o lume în care bagajele de cabine devin o mare problemă la toate companiile aeriene, eu cred că ne vom uita din ce în ce mai atent la astfel de device-uri. Iar cei de la Huawei, chiar dacă nu se mai bat atât de tare pe partea de telefoane în piața de la noi, pe tablete eu cred că sunt foarte buni. Nu doar pe sunet, ci și pe tablete. Insist la capitolul ăsta. În momentul în care testez eu această tabletă, ea se pregătește de lansare în iunie 2025 și o să vină cu o promoție. O să-ți las un link în descriere. Se va lansa pe la vreo 4999, cam cu ce vezi aici și cu niște bonusuri. Încă o dată, detalii destule în descriere. Acest clip o să trăiască pe internet mai multă vreme și lucrurile se mai schimbă. Așa cum s-a schimbat, spre exemplu, în legătură cu tableta din 2024. MatePad Pro 12.2 este deja redus la 3500 de lei și mi se pare și ăla un deal foarte bun pentru că ai un ecran aproape la fel de bun, productivitate și performanță aproape la fel de bune. Este un refresh cu niște upgrade-uri de viteză, de performanță și de conectivitate pe care pot să-l recomand însă cu toată inima. Și am lăsat la final aceste câteva vorbe pe care le-am pentru cei care cu siguranță vor veni la comentarii să-mi spună că promovezi produse chinezești. Și am o întrebare pentru voi. Serios acum, uite, vă întreb. A găsit cineva tablete care nu sunt făcute în China? Toată lumea produce acolo. Faptul că sunt de la Huawei, aș vrea să văd dacă cineva are ceva să le reproșeze, să vină cu argumente. Ce le lipsește din punct de vedere tehnic? Pe mine asta mă interesează. Din punct de vedere al tehnologiei mă interesează performanță, fiabilitate, conectivitate. Astea sunt lucrurile care mă interesează pe mine. Geopolitica o să o las evident pentru alții, poate niște podcasturi sau cine știe pe unde. Mă interesează performanța, am găsit-o. Dacă are cineva altceva de spus, încă o dată, veniți să o spuneți cât puteți voi de civilizat, mai jos la comentarii. Ai link în descriere pentru acest produs, dar și mai multe clipuri pe canalul meu de YouTube. Dă un like dacă ți-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă nu ai făcut-o deja. Și până data viitoare, să aveți Wi-Fi 7.